Secretul unui pachetel de prânz gustos e combinația inspirată a gusturilor și aromelor. De exemplu, somonul și brânza. Pot face cele două casă bună în interiorul unui sandwich? Monica Roșu, prietena noastră de la foodiefamily.ro, ne arată cum să amestecăm gustul specific al somonului cu bucăți delicioase de brânză într-un pachetel de prânz sănătos și rapid de preparat. Bine ați venit la rubrica noastră, Operațiunea Pachetel. Eu sunt Monica și în fiecare săptămână vă arăt idei pentru gustarea de la pachetel. Astăzi o să pregătesc un sandwich cu cremă de brânză și somon afumat. Probabil că știți că somonul este unul din peștii grași cu cel mai mare conținut de omega-3, foarte necesar copiilor, îi ajută la concentrare și la învățare. Modul de preparare al cremei noastre este foarte simplu. Avem nevoie de o bucată de somon afumat. De obicei cumpăr cel la bucată, nu cel la feliuțe, pentru că oricum o să-l tocăm și este și mai avantajos ca preț. Cremă de brânză și niște mărar. O să tai somonul bucățele pentru a-l putea pune în blender. Până a face această cremă de brânză, obișnuiam să le fac sandwich cu crema de brânză și cu feliuța de somon afumat deasupra, dar au primit plângeri de la colegi că miroase urât sandwich-ul. Și atunci m-am gândit să ascund somonul în crema de brânză și nu se mai simte la fel de tare. Și întâi toc un pic somonul se facă mai mărunt. O să punem și niște mărar, nu prea mult. Și acum o să adaug și crema de brânză. Puteți folosi orice cremă de brânză doriți, preferabil una cu un conținut mai redus de grăsim. Somonul are suficiente din cele bune, monosaturate. Aici am obținut, bineînțeles, o cantitate mult mai mare decât ne trebuie pentru o gustare. Se poate păstra în frigider la rece. O să le împachetez într-un șervețel și îl punem în cutiuța noastră specială pentru gustare. Aceasta a fost ideea de gustare de pachetele pentru săptămâna aceasta. Rețeta completă o găsiți pe site-ul emisiunii. Eu vă aștept și săptămâna viitoare cu noi idei pentru gustarea de dimineață. La revedere!